Salutare, dragilor, eu sunt Andrei și astăzi voi face un unboxing la niște căști Soft Best Audio. Cutia e un pic ruptă pentru că eu am ales cutia mai ruptă, așa mi-au zis ei să o aleg pe cea ruptă ca să nu mai o strice pe aia bună. Și am fost primul să o cumpăr. Așa că hai să o deschidem. Văd aici niște căști simple care le bagi în ureche. Negre. Uite firul de la căști. Și aici sunt căștile. Mamă, astea le poți și îndoi. Ce pui mei? Pentru doar 25 de lei le pot îndoi căști așa. Să le țin așa. Le și pot întinde. Oh my god! Sunt samurai! Acum sunt samurai! Bun, deci cam atât a fost cu acest scurt unboxing. Eu am fost Andrei și o să ne revedem data viitoare. La revedere!